În vara lui 1924, Basarabia devenea scena unei tensiuni uriașe, ascunse sub liniștea câmpurilor. La Tatar Bunar, autoritățile române au descoperit o revoltă pregătită în umbră, cu sprijin sovietic. Miza era uriașă, destabilizarea provinciei și testarea rezistenței României mari, abia întregite după 1918. Propaganda promitea pământ, dreptate și putere populară, dar în spate se aflau calcule geopolitice reci. Pentru București, pericolul nu era doar local, ci o lovitură directă la frontiera estică. Represiunea rapidă a arătat însă ceva esențial. România Mare înțelegea că lupta pentru Basarabia abia începea. Tatar Bunar a rămas un avertisment dureros despre fragilitatea granițelor și presiunea sovietică asupra României.